Se lucrează la foc continuu luna aceasta și la ghișeele Direcției Județene pentru Evidența Populației Giurgiu. Cei care au venit să-și facă buletine sau cărți de identitate sunt mult mai mulți față de o perioadă normală din an. Avem un aflux foarte mare de cetățeni care se prezintă la serviciile publice comunitare locale de evidența persoană în vederea punerii în legalitate. Direcția Județeană de Evidența Persoanelor a preluat din numărul acestor persoane la sediul său din Giurgiu, strada Călugăren 26, și persoanele care au acte de identitate expirate și au un motiv temeinic pentru a fi puse în legalitate la urgență. La nivelul serviciilor publice comunitare locale de evidența persoanelor, programul de lucru este cunoscut și este afișat acolo, dar în perioada alegerilor vom suplimenta numărul persoanelor care vor desfășura activități la ghișeul formațiunilor. De asemenea, programul de lucru va fi adaptat în funcție de situația operativă la zi. Se apropie alegerile locale, iar următoarele 3 săptămâni se anunță a fi extrem de solicitante, spun autoritățile. Din acest motiv, lucrătorii din cele 7 servicii publice locale vor sta la dispoziția publicului, iar programul va fi extins. În această perioadă, actele de identitate se eliberează mai repede ca de obicei. Noi avem un termen de 30 de zile, dar având în vedere alegerile care se apropie, am stabilit ca actele de identitate să fie confecționate și înmânate mai repede, de la 3 zile până la 4-5 zile. Această situație se regăsește și în mediul rural, dar acolo avem o situație mai aparte. Cărțile de identitate se prelucrează la nivelul biroului județean de administrare a bazelor de date la Giurgiu și în maxim 7 zile sosesc la serviciile publice comunitare locale pentru a fi mânate. Așadar, actele de identitate vor fi eliberate în maximum 3-4 zile, deși termenul legal de emitere este de 30 de zile. Aceeași situație se va regăsi și în mediul rural, acolo unde cei care vor dori să li se preia imagini cu ajutorul camerei mobile vor primi vizita celor de la Direcția pentru Evidența Persoanei.